vedem în Duminica Învierii, timorați, erau închiși, ne spune Evanghelia, în casă, de frica iudeilor. Când Maria Magdalena vine aproape buimacă să le dea bucuria Învierii, se gândesc la lucruri slabe. Și iată, după 40 de zile, rămânând în prezența lui Iisus, care, interesant, nu le reproșează trădarea. Care e atitudinea lui Iisus intrând în acea încăpere? Ce face? Ce le spune prima dată? Aduceți-vă aminte? Pace vouă. Luați Spirit Sfânt, suflă asupra lor. Scoate din inima lor acel sentiment de nevinovăție pe care Iisus nu-l numește. Același lucru se petrece cu noi dacă aflăm acea smerenie de a ne părea rău pentru păcatul făcut, de a-l scoate afară și de a-l prezenta lui Dumnezeu în persoana preotului care ne oferă iertarea sacramentală. Vedeți, iubiți credincioși, care este transformarea pe care rusalii le-o arată în viața ucenicilor. Dintr-o dată devin oameni curajoși. Păcatul n-a dispărut din lume cu învierea lui Iisus. Dar acești oameni s-au lăsat transformați sufletește de această prezență care le-a umplut viața de bucuria mântuirii pe care Iisus a oferit-o. De aceea, sărbătoarea Rusalilor ne cere să medităm în mod special asupra unei porunci care nu face aparent parte din decalog, dar de care Iisus vorbește și o arată cu însăși viața sa. Care e această poruncă? Să fim curajoși. Curajoși în credință. Curajul de care a dat El dovadă, de care dă El dovadă în viața noastră, în viața acestor persoane care nu se lasă timorate de lucruri trecătoare. Așa cum nu s-au lăsat timorați cei care ne-au precedat în credință. Le cere apostolilor nu numai curajul de a pune stabilă răului, ci curajul de a-l îndura. Pe ucenici i-a îndemnat Iisus să-și trăiască viața în ascultare față de inspirațiile lui Dumnezeu, căutând rugăciunea. În rugăciune se revelează pentru omul credincios care sunt pașii de urmat. Nu mergând la mol neapărat sau mergând în altă parte. Și la mol Dumnezeu ne poate vorbi. Dacă suntem preocupați de dimineața până seară de bucuria faptului că Dumnezeu ne iubește. E greu lucrul acesta, să medităm în permanență că suntem în palma lui Dumnezeu. Dumnezeu e doar o nișă în atenția noastră. Pe ucenici îndemna așadar să-și trăiască viața cu docilitate, cu ascultare, să-și stăpânească pornirile, mâniile acelea care iau aliura dreptății. Biserica nu ne trimite să strigăm în Piața Mare, iubiți credincioși. Ne trimite să fim consecvenți Spiritul Evanghelic. Și dacă suntem consecvenți Spiritul Evanghelic, Dumnezeu ne va spune cum să ne opunem răului și în momentul în care răul capătă dimensiune publică. I-a cerut să îndure cu mult curaj suferința și persecuția. Nu i-a amăgit cu locuri de putere. Le-a spus, dacă pe mine m-au persecutat și pe voi vă vor persecuta. De ce? Căutarea adevărului aduce disprețul lumii. Să reziste cu eroism în fața nedreptății și să proclame cu orice preț adevărul.